Bună ziua, sunt Sergiu Voicu, bine v-am găsit la Jurnalul Economic. Strâng guvernanții cureaua pentru că nu mai fac față cheltuielilor sau mai fac un exercițiu de imagine. Taxa de solidaritate plănuită de PSD ar urma să se aplice nu doar pensiilor speciale, ci tuturor pensiilor mari peste un anumit plafon care momentan nu a fost stabilit. Să trecem în revistă cifrele pe care le avem până acum. Sunt 4046 de foști magistrați, foști angajați din sistemul aeronautic civil și foști angajați ai curții de conturi. Aceștia au pensii de serviciu, adică pensii speciale de peste 10.000 de lei. Mai avem 300 de persoane care au pensii de peste 10.000 de lei și care au contribuit cât trebuie, dar și alți 3.000 de militari cu pensii peste 10.000 de lei. Din discuțiile de până acum, pensiile mari ar urma să fie impozitate cu 30, 40 sau 50%. Dacă ne raportăm la datele pe care le avem în momentul de față, statul ar urma să câștige destul de puțin, cel mult câteva sute de milioane de lei pe an. Dezbatem subiectul cu Dragoș Pâslaru, fost ministru al muncii. Bună ziua, domnule Pâslaru! Bună ziua, dumneavoastră! Vă mulțumesc că sunteți alături de noi la Jurnalul Economic. În primul rând vreau să vă întreb ce va rezolva guvernul dacă va impozita pensiile mari. Aproape nimica. Practic, guvernul demonstrează că nu înțelege nimic din ce se întâmplă în societatea românească. O mare parte din populație vede această chestiune a pensiilor speciale nu drept o sursă de venituri adiționale pentru a acoperi alte năzbâtii pe care le-a scos guvernul ultima vreme, ci drept o chestiune de echitate. Să nu uităm că pensiile acestea speciale sunt speciale în sensul că ele nu sunt contributive. Oamenii nu au cotizat la sistemul de pensii pentru a putea avea acești bani la sfârșitul carierei lor. Și problema cu pensiile speciale nu este numai de nivelul pensiei, evident acesta e cel mai vizibil, dar este legat de faptul că există o extindere a acestui concept absolut nejustificată. Există o vârstă de pensionare care variază de la o categorie la alta, dar în orice caz nu are nimic de a face cu vârsta normală de pensionare pe care o avem în România sau la Uniunea Europeană. Și avem o problemă legată de modul de actualizare. Pensiile speciale nu doar că nu scad, ci ele cresc în continuu pentru că se actualizează în mai multe cazuri la nivelul ultimului salariu din profesia respectivă. Domnule Pâslaru, dar am putea să facem o listă de argumente pro și contra de ce ar trebui impozitate pensiile mari și de ce nu ar trebui impozitate pensiile mari? Da, argumentul pe care eu îl aduc ca alternativă la ceea ce propune guvernul este că noi ar trebui să eliminăm în primul rând toate pensiile speciale nejustificate. Toate pensiile care nu se justifică prin privațiuni sau constrângere asupra vieții și drepturilor civile ale oamenilor respectivi. Și atunci asta ar fi un prim pas. Deci aici nu e vorba de altceva decât de a modifica legislația și a găsi o modalitate prin care să remediem această chestiune de inechitate. Din perspectiva argumentației legate de denumire, nu uitați că domnul Teodorovici e campion în titulaturi absurde, venise cu ordonanța răcomiei celebră 114, acum numește taxă de solidaritate. Solidaritate cu cine? Pentru că practic le dăm în cap la câteva sute de oameni care au contribuit toată viața lor ca să vadă acum că sunt loviți de un guvern PSD care încearcă de fapt să o scalde cu niște pensii speciale pe care de altfel, dacă ne uităm acum câteva săptămâni, a crescut numărul lor prin pensiile speciale pe care le-a acordat primarilor, șefilor de CJ și ajunților lor. Adică sunt niște lucruri care clar nu sunt aliniate deloc în gândirea guvernului actual și mi se pare o mare greșeală ceea ce propune în acest moment ministrul Teodorovici și guvernul României. Aș vrea să mai adaug încă un argument care e de procedură. Sincer, atât eu cât și colegii din Alianța USR Plus ne-am săturat de aceste rachete pe care le transmite guvernul fără studii de impact. Deci înainte de a lansa în spațiu public orice fel de idee, trebuie să facem un studiu de impact. Legislație scrie că e obligatoriu lucrul ăsta. Să vehiculezi pragul la 10.000 de lei, să vehiculezi modul în care ar putea să fie un procent sau altul aplicat fără să ai mai întâi un studiu făcut,
denotă lipsa de profesionalism acestui guvern. Domnule Păzlaru, probabil că este o pilulă aruncată doar pentru a testa un pic piața, să strângă reacții din România pentru a vedea exact cum se poate aplica o astfel de măsură. Dar am putea spune că este un semn că urmează și alte taxe și impozite pentru a acoperi golurile din buget? Păi da, dar nu e un semn. Deci, apropo de arunca pastile, sunt mai multe semne. Practic, acum li s-a cășunat pe mai multe categorii sociale. Studenții, de exemplu, au fost anunțați că s-ar putea să-și piardă gratuitatea de transport. Persoanele cu dizabilități, iarăși o altă categorie care în acest moment guvernul are o problemă cu ea, în același timp au și ei această problemă, că s-ar putea să-și piardă din drepturi. Și atunci ne uităm de fapt la o disperare a guvernului de a găsi bani din stânga și din dreapta, care n-are nimic de a face cu principiile de echitate în societatea românească și nu ține deloc cont de ceea ce vor românii. Aceste lucruri sunt evidente. Mulțumesc foarte mult, Dragoș Păslaru, fost ministru al muncii, în direct la Jurnalul Economic. Ministrul de Finanțe s-a întâlnit astăzi cu reprezentanții autorităților locale. I-a convocat la guvern pentru a discuta despre rectificarea bugetară. Au venit primari de municipii și de comune, dar și șefi de județ. Cu toții sunt nemulțumiți de banii primiți în primăvară. Anca Suciu vine cu toate detaliile direct de la Palatul Victoria. Anca? Din păcate, primarii au plecat de aici tare nemulțumiți. Unii dintre ei au mai rămas în așteptarea ministrului de Finanțe, Eugen Teodorovici, care a intrat între timp în ședința de guvern, dar cel mai probabil discuțiile se vor relua abia săptămâna viitoare. De ce sunt nemulțumiți? Pentru că ministrul de Finanțe le-a explicat că nu are decât 1,5 miliard de lei de împărțit primarilor, asta în condițiile în care 500 de mii vor pleca către primăria Capitalei, către Gabriela Firea. Așadar, ceilalți primari vor primi foarte puțin în contextul în care cei mai mulți dintre ei vorbesc exact de banii necesari pentru cheltuielile sociale, pentru persoanele cu handicap. Acolo vorbim de foarte mulți bani pe care administrațiile locale susțin că nu îi au și se pare că nu vin de această dată la rectificarea bugetară nici din partea guvernului. Astăzi, ministrul de Finanțe le-a explicat primarilor că pentru primele 3 luni ale anului, când au funcționat pe baza bugetului de anul trecut, nu pe baza bugetului de anul acesta, când li s-au asigurat 60% din impozitul pe venit, bani care au mers direct către primării, pentru primele 3 luni ale anului au primit aproape cu 20% mai puțin. Așteptau ca la această rectificare bugetară să primească această diferență înapoi, doar că ministrul de Finanțe a anunțat că acei bani nu vor merge către toate primăriile din țară, ci doar către cele care sunt la limita finanțării, care sunt în pragul falimentului. Nemulțumiți de aceste știri, mulți dintre primari au plecat. Robert Negoiță, primarul sectorului 3, a ieșit într-o declarație publică să spună că guvernul a mințit și că guvernul i-a furat. Mulțumesc foarte mult, Anca Suciu, în direct de la Palatul Victoria, și rămânem puțin în zonă, când socoteala de acolo, de la guvern, de la Palatul Victoria, nu se potrivește cu realitatea din piață, bucuria trece foarte repede. Dobânzile creditelor noi pentru populație au scăzut odată cu înlocuirea ROBOR de noul indicator bancar, însă această evoluție în jos este aproape egală cu creșterea pe care consumatorii o vor plăti acum, având în vedere că indicatorul a crescut deja. Concret, dobânzile creditelor noi pentru locuințe au scăzut în luna mai cu 0,31% la nivelul de 5,84% potrivit datelor de la Banca Națională a României, dar să vedem evoluția noului indicator în funcție de care se calculează dobânzile creditelor împrumuturilor în lei, și vorbim de 2,36% în luna mai, apoi la sfârșitul lunii iunie a crescut la 2,63%, iar în septembrie va ajunge la 2,65%. Vedem o creștere de 0,29 de puncte procentuale a indicelui de referință pentru creditele consumatorilor. Mai simplu spus, roborul a fost înlocuit de IRCC, astfel încât ratele românilor care au credite în moneda națională să scadă, au scăzut, dar acum acest nou indicator începe să crească. Deci ratele se vor duce și ele în sus. Este momentul să ne uităm și spre datele dinspre Banca Națională cu privire la evoluția leului. Leul se depreciază ușor în fața└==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 
monedei unice europene. Vedem, Banca Națională a României a afișat astăzi un curs de referință de 4,73 de bani pentru un euro, cu 500 de bani mai mult față de ieri. Moneda națională a pierdut teren și în raport cu dolarul american. Acesta a urcat la nivelul de 4,22 de bani. Astăzi avem vești bune însă pentru românii care au împrumuturi în franci elvețieni. Cotația monedei elvețiene a scăzut astăzi până la nivelul de 4,26 de bani, după ce ieri a atins cel mai ridicat nivel din ultimii 4 ani. Informații despre investiții și investitori acum. Bursa de la București revine astăzi pe plus, după ce ieri a fost întrerupt șirul ședințelor de evoluții pozitive. Referința pieței locale crește în acest moment cu 0,15%, în vreme ce BETFI, indicele societăților financiare listate pe bursa de la noi, scade cu 0,33%. Este singurul indice important care este pe minus la această oră. Valoarea tranzacțiilor este de puțin peste 2,3 milioane de euro. În clasamentul celor mai lichide companii de la Bursa de Valori din București conduce Banca Transilvania cu tranzacții de 6,5 milioane de lei. Găsim în clasament și Aldro cu schimburi de jumătate de milion de lei, dar și Digi Communications cu 320 de milioane de lei. În ceea ce privește evoluția companiilor, remarcăm scăderea de 0,15% a titlurilor Romgaz și o pierdere de aproape 0,6% a acțiunilor BRD. În schimb, titlurile Aldro se apreciază la această oră cu peste 3%. Vorbim despre bursele europene. Au deschis în ușoară scădere ședința de tranzacționare de astăzi pe fondul rezultatelor mixte anunțate de companii. În plus, incertitudinile legate de Brexit și tensiunile comerciale au limitat câștigul companiilor. Vedem astfel că principalul indice al bursei de la Londra pierde 0,06%, iar referința pieței de la Frankfurt este și ea pe scădere cu 0,03%. La Paris, indicele principal al pieței coboară cu 0,06%, în vreme ce referința bursei de la Milano și de la Madrid scad amândouă cu 0,3%. Să privim mai în detaliu la evoluția companiilor. Acțiunile Swedbank pierd peste 6% din valoare, după ce banca suedeză a redus dividendele acordate acționarilor pe fondul incertitudinilor privind implicarea sa într-un scandal de spălare de bani. Pe de altă parte, titlurile Swatch cresc cu aproape 5%, în ciuda scăderii cu peste 11% a profitului net, după ce producătorul de ceasuri a anunțat că se așteaptă la o creștere puternică în următoarele 3 luni. Pierderi sunt și în sectorul auto, afectate de datele care arată o scădere de aproape 8%. Suntem în direct la Jurnalul Economic. Peste 18 milioane de tone de porumb au fost recoltate anul trecut în România. Vorbim de o producție record în Uniunea Europeană, cel puțin acestea sunt datele oficiale pe care guvernul le-a transmis Comisiei Europene. Cifra mult prea mare, în condițiile în care suprafața recoltată a fost mai mică, a atras atenția oficialilor europeni. Comisia Europeană suspectează că cifrele au fost umflate și a cerut ministrului Agriculturii, printr-o scrisoare, să corecteze datele raportate în ultimii 2 ani. Petre Daia spune însă că aceasta a fost producția de porumb din România și că poate proba acest lucru cu documente, dar și verificări pe teren. Vorbim acum despre o aplicație. O aplicație care pretinde că le arată oamenilor imaginea lor la bătrânețe, este descărcată în fiecare zi de sute de mii de utilizatori, este virală și în România, desigur. Chipul dintr-o fotografie devine tânăr, bătrân sau invers, poți să te faci din femeie bărbat sau poți să devii mai atrăgător. Experții în securitate atrag atenția însă că programul este foarte periculos și nu oferă nicio garanție celor care îl folosesc.
FaceApp a fost creată de o companie cu sediul în Rusia. Fondatorul său a explicat că aplicația folosește o formă de inteligență artificială cunoscută sub denumirea de rețea neurală pentru a transforma fețele dintr-o fotografie, iar pentru asta cere informație. Prea multă, spun experții consultați de ABC News din Australia. După ce a citit cu atenție politica de confidențialitate a FaceApp, ceea ce aproape nimeni nu face, un avocat a constatat că nu scrie nimic despre ce se întâmplă cu informațiile utilizatorilor, după ce aceștia nu vor mai folosi aplicația. În schimb, scrie că în cazul în care firma va fi vândută, toate datele strânse vor ajunge la noul proprietar, iar toți cei care au încărcat fotografii împreună cu date de identificare au devenit vulnerabili la softurile de recunoaștere facială. Nu o folosiți, este sfatul președintelui unui ONG australian pentru protejarea drepturilor în mediul online. Această aplicație și altele asemănătoare cer mai mult acces și mai multe informații decât au nevoie pentru serviciile pe care le oferă, spune acesta. Datele pot fi păstrate pe o perioadă nedeterminată și pot fi transmise oricui. Mai mult decât atât, utilizatorilor le este imposibil să afle ce se întâmplă cu informația odată încărcată în aplicație. Jurnalul Economic a ajuns acum la final. Eu sunt Sergiu Voicu și vă mulțumesc pentru atenție. Ne vedem și mai târziu cu informații despre investiții și investitori. România 24 continuă acum cu Alicia Cobescu. Numai bine!